Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Haideți să vă arăt ce mâncare fac eu astăzi, că-i vineri. Vreau să fac o mâncare de post. O să fac o mâncărică de ciuperci. Bineînțeles că n-am proaspete, dar am din conservă. Și cu mămăligă. Și cu praz, bineînțeles, m-am dus și mi-am luat din grădină. Prazul tăiem așa felii, cum doriți. Am pus și apa de mămăligă. Mie îmi place prazul foarte mult. Și la ciorbe și la tot. Acum îl tai. Nu pun ceapă, numai prazul. Și mâncăm cu mămăligă astăzi. Așa rapid. Ce era să mă tai. Cu alunecat cuțitul de pe praz. Să dau drumul la ochi. Să... Așa. Trebuie să pun și la asta, că și asta e tot din aia care arde. Și ciorba, dacă n-ați mâncat ciorbă cu praz, dar n-ați văzut că cumpărați legume și este praz înăuntru. Acum ori un praz mare, ori așa 2-3 câți am eu mici. Asta e o mâncare atât de rapidă. Nu se face mămăliga până e mâncarea gata. Imediat încălzește uleiul. Punem prazul, călim. Cu ciupercile împreună, că prazul se gătește repede, să știți. O să pun și puțin bulion din ăla ce fac eu. Un gust. Puteți să puneți mai și usturoi. Azi mă duc ca să mă... Ce praz mai am să-l scot, să-l bag în congelator, că vrea să mare soțul și când i-a venit ăla găinațul ăla și să punem pe pământ și sare și după aia să-mi stropiască cu soluție pentru tot felul de insecte sau pentru pământ. Aici unde pun roșiile vreau să-l fac mai ca lumea pământul. Punem sare. Haideți să pun sare și la mămăligă. Cam o lingură bună pun eu. Imediat pun și mălaiul, că eu îl pun așa când apa dă să se încălzească, ca să nu facă cocoloșe. Atunci pun așa și las un pic să fiarbă. Ce bine miroase prazul. Mai las un pic. Pun un pic de boia. Vegeta, eu am vegeta simplă, deci nu-i cu gust de găină sau vegeta simplă. Așa.
Am zis că să facem astăzi așa mai... Am aici eu conserve din borcani. Conserve, ciuperci. Din borcani așa. Am un borcan și am mai avut jumate în... Uitați, acum fierbe. Și acum punem mălai. Acum, cum să zic, asta, tocănița nu numai de post puteți să o faceți, puteți să o faceți și așa. Așa, pun ciupercile. Pun și puțină boia, nu multă, dar pun puțină. Și le lăsăm așa să se prăjească așa un pic. Hop. Lăsăm focul încet la mămăligă. Și când veniți de la lucru și n-aveți, dacă vă plac ciupercile, bineînțeles, că nu la toată lumea știți că le plac ciupercile. Și când veniți de la serviciu, imediat, rapid. Până se adună familia toată acasă, v-ați făcut meniul. Bineînțeles, nu numai cu mămăligă, puteți să faceți și cu paste. Lângă să fierbeți, pun puțină vegeta peste, ca să aibă un pic de gust. Mămăliga fierbe. Să-mi pregătesc eu untul ca să-l am aici. Așa. Haideți că eu călesc ciupercile și o să vă arăt după aia. Vai, dragile mele, am zis că mă duc să pregătesc untul și l-am adus. Și după aia nu știu ce mi-a venit mie aici la ciuperci. Păi stai puțin, că eu nu pun unt astăzi, că e vineri, eu o să pun puțin ulei. M-am nebunit. Pun puțin ulei ca să... M-am nebunit de tot. Obișnuită cum fac eu cu unt. Zic, dacă fac de post, atunci nu fac. Mai lăsăm puțin să fiarbă. Și gata. Mămăliga noastră e gata. Pun puțin ulei așa ca să rămână ea cremoasă. Eu nu v-am zis că eu nu fac tare. Las un pic să facă coaja aia jos.
ciupercile mele mai un pic și sunt gata, pot să pun bulionul. Că ele au scăzut apa de pe ele. Gata, pun capacul la mămăligă. Și super. Aici o să pun bulionul. Dacă nu aveți, puteți să puneți pastă de roșii. Puteți să puneți sau roșii așa pasate. Așa, și mai lăsăm să fiarbă un pic. O să pun piper, că aia n-am pus. Piper. O să pun un pic de chili, ca să fie un pic picante, știți? Atunci au gust mai bun, așa, dacă sunt picante. Acum eu o să le gust de sare, dar cred că nu mai trebuie, dar... Și ardei, dacă doriți, puteți să puneți. Ce legume vă plac? Puteți să puneți. Uite de bun. Atât azi de bune. Bulion nu mai trebuie, că se simte bine. O să pun și puțin mărar. Pentru un gust fain. Okay. Și super fain. Să mai pun puțină apă. O să pun. Așa. Ca să fie sos mai mult. Și mai lăsăm un pic să fiarbă și gata. Dacă vă place usturoiul, puneți și usturoi. Și eu pot să pun, dar o să pun din asta pudră. Deci condimentele le puneți la alegere. Deci nu... Acum, bineînțeles, dacă vă plac ciupercile, că este foarte multă lume care nu mănâncă ciuperci. Eu aș mânca ciupercile și la grătar și oricum îmi plac. Sunt foarte bune. Și la pizza, eu dacă fac pizza și nu am ciuperci, altădată mai fac și fără ciuperci, parcă nu e așa de bună.
lăsăm vreo 5 minute și gata e tocănița. Uitați ce fain a ieșit, vedeți? Și cu praz mult, că ați văzut că am pus praz mult. Delicios miroase, acum am pus usturoiul și mai bine miroase. Haideți că o să revin cu farfuria ca să n-are rost să vă țin, pentru ce? Ca să vedeți cum fierb eu ciupercile. Și o să revin cu farfuria. Și uitați, dragile noastre, ăsta e rezultatul final. Așa servim noi ciupercile de post cu mămăligă. M-aș bucura dacă ați încercat rețeta. Noi vă mulțumim și o zi minunată vă dorim. Bye, bye!